Să vedem cum arată un vin din 2008. Observați influența taninilor asupra dopului în timp. Da, să vedem culoarea. Culoarea un roșu granat. Miros specific Cabernetului Sauvignon. Note fructate de mure, zmeură, fructe de pădure. Ușoare note de tutun și, bineînțeles, puțin lemn de la butoaiele în care a stat la baricat. Acest vin de preferat, dacă nu aveți un decantor unde să se depună sedimentele, este normal un vin roșu de 15-20 de ani să aibă ușoare sedimente. Se recomandă a fi desfăcut cu 30-40 de minute înainte și lăsat fără dop sau l-a aerisit în pahar. Vinul, el după 15-20 de ani trebuie să intre în contact cu aerul și atunci își dezvoltă și el toate aromele.